Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roșie. Poți să alegi intuitiv, de asemenea poți să asculți un număr pentru carieră și bani, un număr pentru dragoste, poți să asculți un număr pentru o situație, un număr pentru o altă situație, un număr pentru tine, un număr pentru o altă persoană, sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii, să-mi spui care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Numărul 1, piatra galbenă. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Hai să vedem așadar mesajele tarotului pentru numărul 1. Ce trebuie să știi pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Hai să vedem. Văd aici o amânare, o pierdere, niște discuții ciudate care au avut loc sau discuții care au loc în acest moment. Da? Poate e cineva din jurul tău care trece printr-o pierdere, trece printr-o separare, poate cineva aici, uite, negociază, încearcă să găsească o soluție la o problemă. Pentru tine avem bani, deci poate să fie un moment în care te concentrezi mult pe confortul tău, pe starea ta de bine, poate aștepți niște bani sau negociezi cu cineva în legătură cu o sumă de bani, o casă, un teren. Hai să vedem ce e cu această carte. Văd o veste mai puțin plăcută legată de o pagubă, o pierdere. Da? Cineva care are o pagubă, o pierdere în acest moment. Parcă e o reparație. Pentru casa ta, uite, avem casă, deci este un moment în care parcă vrei să stai acasă, vrei să stai cu familia, vrei să stai cu oamenii dragi ție. Văd că ești foarte sigur pe sentimentele tale, poate chiar te gândești mult la o casă, la o familie. Hai să vedem ce e cu mesajul ăsta, ce e cu casa. O persoană vicleană și o veste onorabilă în casa ta. Deci cineva aici îți dă o veste bună. Însă este o persoană ușor șireată, cineva care își urmărește propriul său interes. Poate chiar un răspuns important pe care îl aștepți de la cineva și care urmează să vină. Mai vreau o carte. Dragoste sinceră. Deci, poate cineva care te iubește sincer, cineva care te respectă, îți dă o veste. În curând, fidelitate sau un prieten foarte bun care ți este alături. Tot în curând, văd aici o persoană care este într-o așteptare, ca și cum aștepți ceva, aștepți pe cineva. Fidelitate. În curând văd aici că se ia o hotărâre. Și în legătură cu o situație în privința căreia ai stat, ai așteptat, aici văd eu că se ia o hotărâre. Da? Este o hotărâre pe care tu ți-o dorești foarte mult și în același timp mai văd aici și un conflict în curând. Este o persoană care te vorbește de bine, o persoană care te respectă, doar că e cineva care e puțin nervos sau nervoasă. În viitor avem niște minciuni, da, niște falsități pe care fie cineva ți le zice, fie aici e posibil să asiști la un fel de discuție în contradictoriu, un fel de luptă. Să eu văd aici niște minciuni, niște furturi, cineva care nu-i sincer. Niște minciuni sau niște discuții în legătură cu o relație,
în legătură cu o căsătorie, da? Și astea vin ca o surpriză. O să rămâi, uite, în viitor aici ai o surpriză. În legătură cu un cuplu, în legătură cu un contract, în legătură cu o înțelegere pe care ai făcut-o cu cineva. Mai vreau o carte. Sunt niște minciuni care țin, uite, de o întâlnire a unor două persoane. Deci două persoane care s-au întâlnit aici, într-un local, într-o casă și au stat de vorbă. Și aici o să rămâi surprins sau surprinsă de niște informații pe care le vei afla. Ce nu știi tu e că cineva are o foarte mare speranță, poate este cineva de la distanță care se gândește la tine, dar în același timp văd că este posibil să nu știi ceva legat de zona internetului sau ceva legat de niște așteptări mari pe care cineva le are. Ce nu știi? Ia să vedem. Ești lăudat, onorat și avem aici un noroc mare. Tu nu știi aici că cineva te admiră foarte mult. Cineva își dorește foarte mult să se apropie de tine. Văd pe cineva care este în stare să riște foarte mult doar să se apropie de sufletul tău. Pe neașteptate, boală sau poți să auzi de o problemă de sănătate a cuiva. Unii poate aveți legătură cu zona medicală, pe neașteptate. Și avem aici niște piedici. Un noroc, piedici și cadou. Și pe neașteptate, cineva are parte de niște piedici. Poate este o problemă de sănătate care pune niște piedici sau cineva care are probleme într-un drum, dar piedica asta, problema asta e cu noroc, e ca și cum pe neașteptate ești ferit de ceva mai puțin plăcut. Și ce o să te mire? O căsătorie sau o relație, un cuplu din jurul tău, un contract pe care îl semnezi sau o înțelegere pe care o faci cu cineva. Hai să vedem. Ce o să te mire? Că mie mi-au ieșit și minciuni. Lacrimi și o veste bună. Ei, aici, nu știu. Și ce o să te mire sunt niște lacrimi în legătură cu o relație. Poate e vorba de minciunile astea de care ziceam eu. Ce o să te mire? Și e ceva legat de un bărbat matur, un bărbat asumat. Bărbat în vârstă mai poate să fie. Cineva cu niște probleme sau cu o supărare. Da, hai să vedem despre ce este vorba. Vreau să clarificăm puțin povestea aici în viitor, cu minciunile astea. Cineva aici îți va spune niște lucruri, dar care nu sunt foarte adevărate în legătură cu munca, în legătură cu un coleg de la muncă, cu o colegă, cu cineva care rezonează foarte bine. Și hai să vedem ce nu știi tu, că cineva speră la ceva. Cineva speră la o relație deschisă, cineva speră să se întâlnească cu tine. Parcă cineva aici și-ar dori o nouă șansă cu tine. Pe neașteptate mi-apare un blocaj. Deci, din nou, mi-apare blocajul ăsta care ține de o regină a frumuseții. Este o persoană adorată, este o persoană care strălucește, cineva care e iubit, iubită. Și avem o petrecere, un eveniment. Deci, pe neașteptate, aici apare un blocaj. Și ce o să te mire cu relația asta și cu toată povestea? Ceva valoros. Ce o să te mire? Avem un cadou, o surpriză, casă și a fi singur.
No, surpriza este, nu știu, că cineva se mută singur sau surpriza este că cineva se eliberează dintr-o situație ciudată. Poate să fie vorba și cineva care îți vine în casă și ți aduce un cadou sau ceva de genul ăsta. Hai să vedem și oracolul ce spune, numărul 1. Oracolul spune despre un mesaj surpriză, da? Un mesaj cu provocări. Poate afli de cineva care are niște probleme sau că trece prin niște provocări. Și avem călătorie, direcție și libertate. Surpriza aici e că cineva se eliberează cu sau fără voia sa dintr-o situație. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te îmbrățișez cu mare drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc! Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roșie. Să vedem așadar mesaje pentru numărul 2. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Să vedem numărul 2. Ce trebuie să știi? Cineva aici se sustrage dintr-o situație. Uite aici pe cineva care are o problemă de mult timp, cineva care speră aici la dragoste sau cineva căruia îi place să trăiască viața din plin. Este o persoană care speră foarte mult la tine sau speră foarte mult la ceva anume. Cineva care, nu știu, te caută pe internet sau e cineva care te privește de la distanță, are o speranță mare. Pentru tine avem hoțul ăsta, deci cineva e cam hoț aici. Cineva nu e sincer, cam vrea să fugă, vrea să mintă, să ascundă. Tot pentru numărul 2. Poate să fie și un moment în care tu vrei să te sustragi de la ceva anume. Hai să vedem despre ce este vorba. O scrisoare, bucurie de departe și bani mulți. O veste aici care apare de la distanță în legătură cu o sumă mare de bani, dar parcă e cineva care se sustrage, parcă e cineva care zice nu mai vreau, acum plec, mă duc în lumea mea, evit chestia asta. Poate e cineva care e preocupat aici cu niște lucruri importante și atunci din acest motiv evită să comunice sau evită... Poate tu, cine știe, eviți o persoană care e puțin materialistă. Pentru casă, niște mesaje, niște vorbe pe care le primești. Poate chiar o invitație pe care cineva ți-o adresează sau tu inviți pe cineva undeva anume. Dar văd și niște discuții care țin de bani, numărul 2. Hai să vedem despre ce e vorba. Proces și judecată. Deci aici, uite, primești o veste în legătură cu niște acte sau în legătură cu o hotărâre importantă pe care cineva a luat-o. Da? Niște musafiri care îți vin în vizită și care îți zic despre o veste de final. Avem gelozie, bucurie mare și te dorește cineva. Deci pentru casa ta, uite, cineva aici e o hotărâre cu gelozie, doar că în același timp te dorește persoana asta. În curând, judecata, da, sau justiția,
În curând, uite, poate primești un răspuns din punct de vedere juridic, poate ai de rezolvat ceva important legat de niște acte, însă ce mai văd este că e un moment în care parcă se face dreptate. Hai să vedem despre ce e vorba. Intrigi între femei în curând și o bucurie mică. Da, e ca și cum ceva nu e drept, ceva nu e corect, ceva nu e ok. Niște discuții legate de un sfârșit, de o ceartă. În viitor, o vizită, deci cineva care îți vine în vizită, cineva care vrea să se întâlnească cu tine. Sau poate tu aici o să vrei să te întâlnești cu cineva. În urma acestei întâlniri văd că tu vei afla niște vești plăcute, niște noutăți plăcute și o veste bună. Ce nu știi tu e că cineva e cu ochii pe tine sau cineva vrea să știe mai multe lucruri despre sufletul tău. Poate nu știi despre faptul că cineva persistă într-un anumit comportament, cineva persistă într-un anumit mod de a se manifesta. Și hai să vedem despre ce e vorba, ce nu știi tu. Un bărbat în vârstă și un drum lung. Poate e ceva legat de un bărbat de la drum. Sau un bărbat care vrea să știe totul despre tine, vrea să știe atunci când ești activ pe internet, vrea să știe atunci când nu ești prezent. Pe neașteptate, preotul, deci pe neașteptate aici mi apare o întâlnire cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult. Pe neașteptate, poate înveți ceva important sau primești o veste importantă. Poate chiar ceva ce se întâmplă undeva pe la amiază. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate mi-apare o pagubă, o pierdere în legătură cu o persoană vicleană. Deci poate cineva aici îți povestește despre faptul că a pierdut ceva important sau că pierde ceva important. Mai poate să fie și că cineva poate să facă un gest mai puțin plăcut, mai puțin etic, moral. Și ce o să te mire este o femeie sau o veste pe care o primești despre o femeie. Pentru unii poate să însemne aici faptul că, uite, dacă ești femeie, poate te va surprinde ceva ce o să afli în legătură cu tine. Hai să vedem. Realizarea dorințelor, o veste onorabilă și o casă străină. Deci asta o să te mire. Faptul că îți realizezi dorințele, faptul că primești o veste onorabilă, o veste bună. Hai să vedem puțin totuși despre ce este vorba. Vreau să vedem aici ce noutăți plăcute apar. Ce cu întâlnirea asta? Un cadou. Da? Aici, uite, într-o întâlnire, nu știu, primești un cadou, primești o recompensă, primești o atenție. Și ce văd aici este un mare noroc pentru tine, o șansă, ceva ce trebuie să fie așa. Ce nu știi tu? Un suflet pereche, o conexiune bună, o prietenie sau o relație online. Avem carieră, succes și avantaj. Poate tu nu știi aici despre o întâlnire pe care cineva a avut-o sau cineva care te privește de pe internet, cineva care vrea să știe totul despre tine, se interesează unde ești, unde lucrezi, cât câștigi. Da? Sau poate e cineva care urmărește să semneze un contract important cu tine, cineva care urmărește să îți fie alături.
pe neașteptate, un bărbat tânăr este o persoană care conduce, este o persoană care face sport și mai văd o persoană cu uniformă. Deci paguba și persoana asta vicleană, uite, poate avea legătură cu o astfel de persoană. Deci cineva care poartă uniformă sau cineva care are un program foarte bine pus la punct. Poate e cineva care are probleme, nu știu, e prins la volan, da? Nu știu, i-a luat permisul sau poate a încălcat ceva, o regulă, o lege. Poate să fie și asta. Ceva toxic. Și ce o să te mire în toată situația asta? O întâlnire cu cineva și o petrecere sau o bucurie, un eveniment care are legătură cu o femeie matură, o femeie din înalta societate sau o femeie pe care te poți baza. Poate să fie și asta. Este o situație din trecut care se repetă, asta o să te mire, și care, uite, are legătură cu o casă, cu o instituție. Niște secrete pe care le afli sau cineva care e cu ochii pe tine mai poate să fie. Da. Hai să vedem acum și oracolul ce spune, numărul 2. Oracolul spune despre o veste de pace, de liniște, da? Într-o situație tensionată, într-o situație în care niște persoane aici se luptă între ele. Și mai avem o persoană înțeleaptă, abundență, noroc. Aici tu poți să primești o veste în legătură cu faptul că se dă la pace. Da? Uite, două persoane care dau la pace. Și avem justiție. Deci, poate unii auziți de o nuntă, da? Auziți de un cuplu nou că se formează, alții din contra posibil să auziți de o separare. Dar ce văd, e foarte clar că două persoane dau la pace. Deci ceva se rezolvă aici. Relocare, casă, o cooperare foarte bună și o femeie în vârstă sau o supărare pentru o femeie. Mai avem aici. Da? Și din nou, uite, un cuplu, da? Un cuplu care are un rol important. Oamenii ăștia trebuie să dea la pace. Poate împreună cu partenerul aveți ceva important de rezolvat. Poate să fie și asta. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final. Sper din suflet să fie de folos informațiile, iar dacă dorești o analiză pentru sufletelul tău, găsești oricând gratuit pe noua aplicație Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ai link în primul comentariu dacă ești curios sau curioasă. Te îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare. O zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc!